Suntem Brăsanie. Suntem Brăsanie și am coborât și merem. Uite, avem și companie. Unde e scrinere? Stânga, scrie. Uite, scrie. Uite, după aia e ce fuge. Și pentru armatori să vedem aici așa. Domn pilot. Copilot. Bagă că nu ne oprim. Filmează piciorul, bă. Filmăm piciorul. Asta e frâna. Mi-a curba, ia uite. Îmi strică papucii lui tatăl meu. Uite-l pe câine. Câine, condune! Dăm tare. Fără frică. Dă-i mă doar că ne oprim un știu ce panții, mă. Uite pe câine. Câine, zâmbiți câine. Hai da. Uite-l pe a meu. Bun frână. Da. Hai că, deci pentru amatori am oprit filmare. Mai dăm? Da, dă-i. Filmăm? Eu numai să... Păi da, dai piciorul la dreapta. Eu numai să-mi pun să pornesc mai repede cu bâtul. Da, men. Tu fă direcția. Ce direcție? Nu fă direcția, așa. Păi am că dau cu dreapta și nu... Așa, că... Acum, gata. Dar tot stânga trage, men. Păi nu, hai că trebuie să oprim filmarea, men. Nu. Bă, mi-ai pus, bau! Gata. Hai. Bagă și mă dată la cameră, te rog. Stop. Am oprit. Pa.